Povoara greului destin, între cioburi și cenușă, iată stau și aștept, lacrimi calde și amare se preling pe piept și în sarea lor încinsă, zac ucise iar și speranța și credința și al iubirii jar. Unde e stăpâne, Doamne al cerului de nea? Unde e lumina care mă călăuzea? Dar puterea vieții, unde-i? Unde-i Dumnezeu? Unde-i înțelepciunea care o cer mereu? O, dacă aș putea ajunge înaintea ta, lângă tronul de domnie, de m-aș apăra? De ce-ar spune tot necazul, dacă ți-aș vorbi, cu dovezile virtuții, nu mai izgoni? Însă, cum în cele patru zări nu te regăsesc, oare cât prin umbra morții am să pribegesc? Vreau să-mi dovedesc dreptatea și te caut, dar pretutindeni spectrul morții naște un coșmar. Astfel își vărsa amarul Iov cel chinuit, când amenințarea morții rece l-a strivit și în haosul de groază și dureri zvâcnind, glasul răzvrătirii surde răbufni curând. Până când mai crezi în Domnul Dumnezeul tău? Nu vezi lanțurile morții că te aruncă în hău? Nu vezi că nu poți prin groază să te mai strecori? Bleastă-mă-ți mai bine, Domnul, și apoi să mori. Dar răspunsul încercării răsună convins. Tu, femeie, ești nebună, iadul te-a învins. Adunat am de la Domnul binecuvântări ce nu pot fi numărate. Am avut averi, cum în preajma noastră nimeni n-a agonisit, slujitori pe ogoare ce au lucrat cinstit. Am avut fără de număr cămile și oi. Unde ai mai văzut feciori și fete ca la noi? Când la porțile cetății adunări erau, cu respect și pretenie mă înconjurau, trupul meu de sănătate și vlagă înflorea, să-mi păstrez curată viața, ușor îmi părea. Iar acum, când în necazuri suntem strâmtorați, vrei să ne întoarcem fața de la Dumnezeu și să nu primim ca bine ce vine și rău? Groaznic sub povara morții Iov se chinuia, de prea plinul greutății să scape voia. Însă nicio clipă omul slab și nimicit nu și-a renegat stăpânul, n-a păcătuit. Și atunci Domnul hotărăște, nimeni n-a vorbit, drept ca Iov în încercare, robul cel lovit. De aceea să se știe, mâna mea o las peste casa cea lovită, pace în acest ceas, fii și fiice, sănătate și din nou averi, să le întreacă în bogăție pe cele de ieri. Pace, binecuvântare și belșug sporit vor avea cei care pentru Domn au suferit. Și la porțile cetății, bătrânii când stau, Dumnezeului cel veșnic, slavă în veci îi dau. Amin.